oameni buni, numele este Pavel Vlog. În episodul de astăzi de metodă extremă vom continua acasă. Facem cât mai și mai reușim pe aici. Clopata. Pac, pac, pac. Acolo e apă. Acum încerc să facem o lopată din piatră tot. Eu nu știu ce, dar e așa de foame tare. Eu am 19 bucăți de carne. Trebuie să mănânc să mulțesc oile și vacile să-mi fac chiar carne. Dar până atunci să-mi facem casă, că mai avem acolo. Mai avem. Și nu sunt de pâine. Să poate să pide carne de oaie friptă. Bună, noi îmi facem lopate. Бревди. Трябва да дължим с материали. Ау. За не я паса театр. Уже как бы на еще. Пойдем по еще тут. Сейчас ребят спуним с кендуры. Тише. Вон, а мы терминаем. И мы же задушим лемни. А то он стрима де партики. Каса с тобой спонас еще бы фарки мари. Мы еще поним, а с якар левем. А все не грес марги, но мы ла... Но мы ла перети, да есть, да, есть жар. А с марги ла подя, ла под. Bun. Acum încerc să aducem niște lemne. Tăiem copaci pe aici. Tăiem copaci. Вот такое. Вот у нас вообще мы бутылки лемни. Авим воде молоти. Так остряжем молоти, кяр. Uitați casa, acolo și buburul, acolo în doilea etaj. Acum vedeți acolo. Uite și asta. Oh.
Сейчас на фронт Виолет. Ау. Насорите. Тебе ничего надо, насорит, ковру тело. Вот опора там из души. Наверное, мне войди диаманти. Шедеще. Да. Остава пойти псоду Витора Шаланд. Не мышьте. А вот он напиши с термином Каса. Как аскплова. Слышь, напте. Сколько? Когда у нас мой плой? Пока он видит, что я вам серва, мне требовано пентру жакеты. Пока он будет сердиться, я же не жди, как это уно. Да, на немник. По ним пистак о голове. Вот мы гасим шер. И псоду Витор. Сам армор ди шер. Тотал. Хакас на джунгле мне. А да, вот файн, каса. Мы пришепим конструкции, да. Что они же такая распришеп магиня. О, что масок топора. Стрес-трек у меня. Это фиксная жизнь. Мы пусть я расшаем. Видите. Будем термината еще. Пума. Но вот сейчас он требует сплем мне грудоной. А не требует вообще маше. Вообще маше поду. Сейчас пнем, а еще для мне гру. А я сейчас пнем. Ну, не миг, но не то я с вашим живем на ной. Он треба скажем, ну, дали. На фарку такого. Я его сорвен, сейчас факт это еще. Была интерната еще. Мен дошли с Николкас на ви зомбалей. Няу. Я тут дам все на перфекте. Усмер пекола. Маха с Николкас. Бо, ам дормит. Увидимся к черве. Я конг слон тунел, да. Я думаю, что... А коло есть он на рыканс, который на трансу осадяты. Сейчас скоро с... зимать один вятами. Сейчас еще один масуты.
Já não foi com isso de ficar aqui em casa da cola. Falta aqui. Só treba. Não sei de onde. Onde está isso? É que tem ali. Dei, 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 dei. Lá no Was pista. Vamos lá. Eu sei, eu tinha no peixe. Eu sou mexer. Chega só de chavar. Não sei nem se fosse peixe. Mas é uma carbonha. Черт, это моляка локу. Там своим сосед. Шумас. Может, не так шмакат, почему он тогда есть, да? Не мультай. Он не распей, не пейся. Сейчас мы же мангат верни фоми. Это кулака кашуца. Все это распринешь. А потом мы посыпем. Перекупишь на сараиста шнева не спуски с той сарай с керашей просто ее на ней корат дорога кола за мастриеск ух там не факута не писадиста. Короче, мы требуем. Требуем лингоу. Я вам сейчас коктейт. Вон, требуем пенсион лингоу. Надо сфашить мариб дармора. Вон. Питаться армурами. Опа. Смогаем. Bun acolo să fac share. Eu să mi-e văd de farși. Cam o farși că da mă duci toate. Opa. Nu încem după lemn ăsta. Hădem. Au. Mergem pe aici. Unde am fost? Nu ți-am minge fost pișe. Chiar
Tipo, eu quero no seu mini. Olha a minha avenida. Vem qual a avenida? Bun, nu am trebuit cu pașii de ăștia. Să-i tăiem. La pista l-am tăiat. Avem nevoie de ăsta de tăiți ăștia care se ieșe. Strângem mai multe lemne când trebuie să la pereți scânduri. Să avem la trebuie să strângi scânduri. Să avem nevoie. Până acum multe și mai tăiem pe așa. Am un timp cu un copac. Păi acolo este vreun lemn ceva. Acolo. Am uitat. Ne căutăm niște copași. Uite să o facă așa. Acolo dovleci. O acu de tare așa. Acolo căsuța. Se vede de ce. Opa. Asta-i scopacul ăsta. Să luăm dovleșii. Punem în cufăr. Asta mă înțeleg destul de... Iba. Și bun. O mai trebuie să înclădim. Bun, luăm dovleșii. Smulță. Suntem scopacul ăsta. Mai haidem acasă. O să dejunem să lemne. Mai zicem. Wow, că ce bun de pescuit. Să știm să uniți și pescuim. Foarte bine. Acolo stai vreo de copa așa, mă, să fac cărare. Spun asem, la pescuit. Poate nu azi, dar în episodul viitor. Dar mai tăiem copașii și așa. Și ăștia e pădură mitică, dar ai copași. Să lăs vreo doi, să facă să prăsta o cărare. Bun, uite-n copași. Și după cum am spus, așa să facem o cărare. Ia altă vacă acolo. Ia! Dă-i! Că am luat-o. Cum s-a rupt topor? Mai s-a. O chele. Opa, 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 opa. Tot cât de fain arată aici. Miau. Am armură completă. Două, cinci, șase, două.
Bom. Assim colocamos. Vou cortar o couro dessa mana, ficou cerninho, puxa lá. Aquele. O. Que tal tá, sabia? Uma sem graça. Um espaço, ó, sabia? Pode ser dieta. Vem sarc. Covor, vem puțin covor. Nu trebuia skill-ul să decorez acolo. Spuneam mai un cufăr. Carnivit o punem la cuptor. Da, pun gălețele astea de lavă. Nu am văzut ceva. Băi, ce n-arde? A, uitați. Iată, eu am băgat lava în fornal. Ține foarte mult. A văzut? Am băgat lava. O să scădeți lava dintr-o gaură. Băgați în fornal, vă duceți să vă cătați de treabă. E cu timpul dispare. Când dovleți aici, eu v-am spus că un creeper. Te ce Chaka. Chaka baga. Au. Nu buhni acolo. Iotule. Acolo au murit. E tot timp să respawnească creeper. Opa. Bun. Să mă zic că trebuie să-mi fac niște scări. Să ne ducem să-mi facem. Dar mai întâi ne ducem să continuăm casa. Avem lemne. Так еще и еще транспон лемни. Инверс. Сорок топор. Бон, он факут серендуиста. Кума он фаче еще. Даже не понимаю позиции. Шепи. Trebuie să mă mai duc să mai strâng lemn. Doctor, cât de genial arată. Zice, dar mă întâlnă lavaș. Dacă eu îi spun sticlă. Încă îi spun sticlă. Să le văd pe vaș. Dar sus tot a spun lemn. O să am nevoie foarte mult. Dar mă o să începem să sădim. Copași. Jos. Nu. N-am căzut. Wow, cum arată. Eu acolo sus am văzut ceva. Ridicăm. Vedeți, și vine tot normal. Și acolo n-a făcut tot normal. O să învârțească, dar parcă nu chiar. Trebuie așa. Cu aterizare perfectă. Na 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 na. Trebuie să mă fac un topor.
Так сказать, тебе это не факультет. Хоть мне тоже цели. Спинный скандерли. Страхам еще пуне дико сосраки. Опа. Bun, așa am îndreptat. Viața și eu să colegesc cu... Dacă aici să colegesc cu... Deși... Pereții cu scânduri neagre. O să fac așa o ferestroică. Deci o să colegesc complet. Și pământă și pe intrarea. Bun, să fac să-mi pot o... O să zic că așa tot e un etaj. Bun. Cum ne vom duce... Strângem lemne. O, într-o lovitură. Opa. Am făcut level 18. Oh, și și vine încă. Îți prindă moș. A, că l-a omorât pe ăsta. Ia să băgăță bun. Când zi și ieșe. A, încerc la cer. Știu că unde-i pământ ăsta? Apoi, și dăm în dealuri. O vedeți și știți la munte, pe acolo cel mai multe oi, dar văd că nu sunt chiar multe. Dar eu le-am urțat pe cele mele, să mai am oi. Aia s-a întâmplat. Încă mai trebuie să începem acasă. Să revenim și să ajungem acasă, acolo, acolo. Acolo. Bun, am ajuns acasă, tot gine. Acum mai nu știm să ne culcăm. După cum ați văzut, am lucrat ceva la acasă și... Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați dacă v-a plăcut să lăsați un like. Noi ne auzim toată viitoare, pa, pa!